Începem jurnalul, doamnelor și domnilor, cu date de ultimă oră despre atentatul care a șocat Europa. Premierul Slovaciei a ieșit din operație, iar starea acestuia este stabilă, scriu jurnaliștii străini. Robert Fico a fost împușcat, vă reamintesc, în plină stradă ieri după amiază. Unul dintre gloanțe a ajuns în zona abdomenului, iar altele l-au rănit la mâini și picioare. Haideți însă să vedem întreg filmul atacului din Slovacia. Nesúhlasím s politikou vlády. A preto ste sa pred mesiacom rozhodol čo? Sú likvidované mass media. Prečo RTVS je napadaná? Prečo súdia Mazak je prečo vyhodený z funkcie? Tragický deň. A fost o zi extrem de tragică. Znamená boj o život. A premierul se luptă cu viața pentru viața lui în momentul de față. Noi toți ne rugăm spojenie medicíny a silnej konštitúcie ca premierul nostru să fie salvat de medicii noștri. Všetci vkladáme našu dôveru do rúk. Toată lumea își depune speranța în mâinile personalului medical. Vreau, în primul rând, să asigur publicul că vom face tot ce este posibil ca acest act să fie anchetat în detaliu, ceea ce facem și în momentul de față. Som šokovaná, všetci sme šokovaní z hrozného a zákerného útoku na premiéra Roberta Fica. Stalo sa niečo, vážnosť čoho si zrejme ešte ani nedokážeme uvedomiť, alebo to nedokážeme obsiahnuť. Fyzický útok na predsedu vlády je predovšetkým útok na človeka, ale je to aj útok na demokraciu. Akékoľvek násilie je neakceptovateľné. Nenávistná retorika, ktorej sme v spoločnosti svedkami, vedie k nenávistným činom. Prosím vás, zastavme to.